Așa. Și când noi am spus că recent s-au descoperit elemente negative. Băi, madame Angheluș, aici nu e la tribunal, frate. Aici e Facebook, e libertatea de exprimare, nu interpretăm cuvintele așa cum ni se pare nouă că ar fi cool. Recent s-au descoperit elemente negative. Băi, dă un pic, da măsi. Spune, deci l-ați turnat cu poza lui cu Crin Antonescu și gata, ăla e actul de trădare, nu? Dar nu, dacă el în 2008 împărțea flyer într-o parcare și a făcut poză cu Antonescu, care-i vrăjeală? Ți-am că e trădător? Acuzați-l de trădare pentru ceea ce a făcut el în acest grup, pe PDD. Da? Și este foarte multă lume care știe când postam eu și când postam Mirel. Când eram eu admin și când nu mai eram eu admin. Se poate face diferența. A apărut și Mihaela Angheluș pe Facebook, bum, deodată să-și apere prietena, habar n-are cu ce să mănâncă, nu știe nimic de ce se întâmplă pe Facebook, ce discuții sunt, ce membri, ce personaje. În fine. În concluzie, în acest filmuleț, adică cel de ieri de 45 de minute, nici nu atacați și nici nu apărați pe nimeni în mod concludent, temeinic și cu probe. Deci e varză filmulețul meu, n-am explicat nimic, nimeni n-a înțeles nimic. Nu. DVS. N-ați înțeles nimic. Doamna avocat. Lumea a înțeles. Lumea care știe, care cunoaște, care de la început aici pe Facebook știe foarte bine ce am vrut eu să spun. Mai ardiți atâta ca la tribunal. Al doilea mesaj. Imediat unul după altul mi-a băgat. Ia să-l citim și pe ăsta. Mamă, ăsta e mai lung. Vai. Regret că v-a deranjat postarea mea de ieri. Pentru că nu vă plac comentariile ample, adică la kilometri, dar ai scris o carte acolo, nu-i comentariu, scuză-mă. Când vrei să faci un comentariu amplu sau să povestești viața cuiva, este tehnologia audio-video, suntem în era sistemului de telecomunicații super rapid, toată lumea are telefoane, iPhone, se pot face clipuri, în fine, cum să-ți explic, cei care scriu ca tine pe Facebook nu vor fi niciodată citiți. Nimeni nu va sta jumătate de oră să citească cap-coadă ce-ai scris dumneata, părerea sau sanchi. Concis, rapid, țac. Și că m-a deranjat postarea ei. Cum să te deranjezi? Am vrut doar să vă aduc la cunoștință fapte care vă erau necunoscute pentru a putea judeca oamenii în cunoștință de cauză. Iar mă abordează cu stil din asta nerușinat. Eram în necunoștință de cauză. Sunt cel mai în cunoștință de cauză, madame Angheluș. Și cel mai dedicat în privința Facebook, PPDD, Dan Diaconescu și tot ce mișcă aici pe Facebook. Da? Sau mă ai probabil, nu că ai. Sigur trăiești cu impresia ce și băiețașul ăsta să bagă în seama aiurea. Să ia din Nicol, prietena mea, aiurea. Nu mai iau aiurea. Cum să mai iau? Păi eu când am pășit pe Facebook, imediat am luat toți membrii pe PDD la rând. Ia să vedem, ce-i ăla, ce date are ăla, ce o scris ăla, ce postează ăla. Și pe vremea aia când am intrat în contact cu Lady Nicole, făcea propagandă regelui Mihai, asta făcea. Știi toată lumea, dar nu trebuie să o spun eu chestia asta. Toată lumea care a intrat pe profilul ei a văzut ce propagandă face Nicole Anderson, da? Și normal că îți cade greu la pateu. Cum să nu-ți cade greu un gest din ăsta? Când vezi că, uite bă, Nicol Formescu de la OTV, care a făcut și adres, a dus greu, a pus umărul când a fost greu pentru OTV, pentru Dan Diaconescu, ce faci? Susține regele. Păi cine susține regele este dușmanul meu direct, curat. Uite, îți dau un hint, dacă știi ce ăla. Ia legătura cu Liviu Mihaiu, de la Cațavencii, și întreabă-l de ce a renunțat a mai posta material propagandist regalist. Întreabă-l. Da? Pentru că același lucru făcea și el în perioada aia. Vorbesc de 2-3 luni în urmă. Deci colegul efectiv intoxica. Asta este un fenomen de intoxicare. Când
postezi în continuu propagandă, pozii cu Regina Maria, pozii cu copii când erau mici, pozii cu castelul, pozii cu nu știu cine, pozii cu Regina Ana, pozii cu... și da. Deci le lăuda pe alea de parcă era măsa, că a construit spitale, că a făcut... Bă, atât întreabă. Băi, de ce n-ai mai postat tu din ziua respectivă stop, ai spus stop propagandă monarhie? De ce? Și hai să afli. Să auzi din numele meu. Dacă are curaj să spun. Chiar dacă n-are curaj, am eu curaj pentru că am proba, am print screen la ce vorbeam, că m-a luat, m-a jurat, marș, băi, că du-te și cari tava lui Dan Diaconescu, ștori de astea. M-am înjurat cu el de vreo 2 zile la rând. După care l-am avertizat, zic, colegule, dacă mai apare o postare despre regalitate în țara mea, România, zic, vin de la București, la Constanța, unde ești, știi că să te omor. Și că ești nebun, la aici nu ești la tine, la gazetă la tine, la Cațavenci sau unde ești tu, poți să faci ce vrea mușchiul tău, pentru că ești la tine acasă. Nimeni nu te poate cenzura, nu primești feedback, îți faci de cap într-un fel. Apari la realitatea, cu Tatulici, tovarășul tău, care a salvat Delta și ați plantat păduri care s-au uscat. Da? Nu ești, aici ești pe Facebook, colegule. Ei bucăți în bot, asta este, scuipați, înjurături, laudi, dacă se poate. Deci, ei de toate aici. Nu te poți afirma ca la gazetă. Sclavule, am terminat capitolul cu Liviu Mihaiu. Hai să revenim la Mihaela Angheluș. Cu privire la mine, vreau să spun că personal nu am afirmat sau sugerat vreodată că aș fi imaginea OTV sau a lui Dede, așa cum în mod eronat susțineți dumneavoastră. Când aud cu dumneavoastră și cu din astea, deja sună aiurea, înțelegi? Cu dumneavoastră, cu din astea, cu... Întreabă pe Nicole Anderson cum se discută în Anglia, cu dumneavoastră, cu căcat, cu pansat, sau în Italia, sau în Spania, sau căcați atâta pe voi, forme de respect. Noi nu putem ca de foame, dar ne respectăm unul pe altul. Da, românul e civilizat, românul e educat exact cum încearcă filiala Austria. În toate postările lor, numai lozinci de genul să fim buni, să fim prietenoși, să iubim, de sectanți, deci numai mesaje de sectanți. Popor român, spune ala, dar lasă, nu vorbim despre filiala Austria, acum că nu dedic subiectul lor. Deci trebuie să răspund cu privire la tot ce a scris Mihaela Angheluș aici. Asta e mai important. Nu? Că după aia dacă nu răspunzi, cioti, domnule trădătorul ăsta, ce faci? Sunt prieten al lui Dede, iar la OTV sunt doar invitat. Așa se și rămâi, invitat. Punct. Nu dai bine pe sticlă. Ce să-ți explic mai mult de atât? Bun. Așa cum sunt și alții. Bravo, corect. Emisiunile la care particip cu plăcere de câte ori îmi permite timpul, iar în PPDD sunt un simplu mentor, spune ea. Niciodată nu am dorit să par ceea ce nu sunt. Ok. Nici eu, nici Nicole, dar cu siguranță nici dumneavoastră, deci deja vorbește în numele meu aici. Nu avem calitatea de a vorbi în numele lui Dede. Dar cine a vorbit în numele lui Dede? Eu sunt purtător de cuvânt al lui Dede? Eu mă reprezint pe mine, dragă Mihaela Angheluș, nu vorbesc în numele lui Dan Diaconescu. Dan Diaconescu este simbolul, mai înțeles? În jurul lui Dan Diaconescu gravitează tot. Universul, planetele, România, poporul, diaspora, tot. El este vectorul. Nu vorbește nimeni în numele lui. Stai calm. Eu vorbesc în numele meu și am aprecierile mele în privința ceea ce văd pe Facebook. Care-i problema? Auzi, că nici eu, nici Nicole, nici dumneavoastră n-avem calitatea de a vorbi. Dar nu vorbește, băi, nimeni. Voi ați vorbit, ați venit cu probe, că sunteți mână în mână cu Diaconescu și că Diaconescu vă apără. Iar eu, ca un dobitoc, mă iau de persoanele cele mai apropiate ale lui Dan Diaconescu. Nu sunteți voi persoanele cele mai apropiate. Stați calm, da? S-a demonstrat ce ați făcut. Iar dacă erați așa persoane apropiate, vă implicați mult mai mult în mișcarea asta care se desfășoară la ora actuală în România. Deci, din respect pentru el, adică pentru Dan Diaconescu, nu vă mai erijați în reprezentantul lui. Deci aici mi-a dat-o cu dosul palmii. Pac. Deci nu mai fi tu reprezentantul lui Dan Diaconescu. Ce am spus și mai devreme, nu sunt reprezentantul nimănui, mă reprezint pe mine. Ce e așa greu de înțeles? Trebuie să fii neapărat reprezentantul cuiva?
Mai spunea și băul ăla de la Constantin Dinu. Mi-a postat că, băi, că Ciolanu, că nu știu ce, că se ia Ciolanu. Ce Ciolanu, ești nebun la cap? Ce Ciolan? Când nu ai argumente, să combați pe cineva cu coai care te atacă și te trage de mânecă și îți spune, băi, băule, ai grijă ce faci, că suntem cu gena pe tine. Imediat întorci armele, pedelistul, uselistul ăla, e anti-DD, dacă spune așa despre noi. Sugeți cucu, lachilor. Hai să trecem mai departe, la al treilea mesaj. Deci nici nu vrei, nici nu vrei. Nu, e mult aici, e mult, prea mult. Pe puncte, fii atent, 4, 5, 6, 7, 3 like-uri, deci susținători, feedback, iau Dumitrașcu Aurelia like, Mioara Balaban, asta e analfabetă, nici nu știi să scrii. Florin Dobre, toți like. Adică ăsta e feedback, cineva o susține, sunt foarte importante feedback-urile astea. Vezi exact cine cu cine este, înțelegi? Și prin like-uri și prin comentarii. Dar hai să trecem așa peste mesajul ăsta, este atât de lung și toate cu privire la Lady Nicole, Doamne. Cu privire la Nicole, sincer, nu înțeleg de ce continuați să o atacați. Pentru că e monarhist, de ce continui să o atacați? Dispar din scenă cu propagandă, cu PPDD, să-și vadă de casa de discuri, de ce are ea. Oricum vă mulțumesc că ați dat dovadă de decență atunci când ați făcut referire la fetița ei. Păi scuză-mă, fetița este o dulce. Ce treabă are fetița? De ce să mai iau de fetiță? Auzi? Aiana e dulce. Cine vede clipul cu copila la 5 ani în studio la Antena 1, moare, dă pe spate, efectiv. Mai înțeles? Ce vină are copilul? Mama e de vină, nu copilul. Cred că Dede ar fi cel mai în măsură să vă lămurească cu privire la relația lor de prietenie. Băi, las! Ia-uzi! Deci puteți încerca să interveniți în direct în emisiunea lui pentru a vă clarifica. Dar sunt convinsă că nu va fi de acord cu dumneavoastră. Dacă veți sugera că Nicol s-a folosit de el, băi, nu s-a folosit, mă, de el. A fost în platou TV, a primit pe toată lumea, nimeni nu s-a folosit în mod direct de Dan Diaconescu. Adică nu-i lucky Dan Diaconescu să vină al de Nicol sau al de Mihaela Angheluș sau XYZ să folosească de el la el în televiziune, în platou. Nu, dragă, nu. Le-a permis la fiecare să apară, băi, ai o poveste, vină cu aici. Exprimă-ți punctul de vedere, mai vii și altă dată dacă te comporți frumos. Nu s-a folosit, dar ca principal scop am spus, ăsta a fost, pentru că n-a făcut practic nici o vrăjeală la OTV, în afara faptului că și-a promovat fetița și foarte bine a făcut. Țin să-ți aduc aminte că la un moment dat a apărut un domn organizator de spectacole. Ceea ce voi nu înțelegeți este că eu nu am pierdut nicio seară la OTV. Asta e problema pe care tu sau Nicol sau restul lumii nu au cum să o înțeleagă. Tâmpitul ăsta s-a uitat vreodată la OTV. Păi asta trebuie să înțelegi că eu m-am uitat numai la OTV. Din 2004 până în prezent, numai la OTV. Cunosc toate personajele, toate poveștile. Tot. Până în prezent. Deci mi-a spus, mă duc să intervin în direct la Dan Diaconescu. Băi, ți rău, mă, ce ai? Sun Dan, să-i spun, să-l întreb eu pe Dan Diaconescu. Auzi, domnul Dan Diaconescu, e adevărat că Nicol Formescu... Bă, dar știu, mă, lucrurile astea și nu am să-l deranjez niciodată pe Dan Diaconescu și torile astea. Și o să vadă și Dan Diaconescu clipul ăsta, că e worldwide, da? Postat pe YouTube, că are vrăjeală. Cred că Dede ar fi cel mai în măsură să vă lămurească. Lasă că s-l lămurit eu de la mine, da? Nu am nevoie să mă sfătuiască Dan Diaconescu să-mi spună cine-i Nicol, cine-i Angheluș și așa mai departe. Știu exact cine este toată lumea. Mai spune aici că sunt de 10 ani prieteni, da, de acord. Nicol nu cred că a fost 6 luni în România, bine. Oricum Nicol era inițial invitată și la alte televiziuni, bine. Și după ce a apărut la OTV alături de Dede, bravo. Pardon, spune că după ce a apărut la OTV alături de Dede, ei s-au închis toate ușile. Așa că nu văd care ar fi avantajul și profitul ei din asta. Deci, în fine, bine, mă, nu a avut niciun avantaj. O suferi, gata, e victimă.
Deci în urma prieteniei ei cu Dan Diaconescu, închis, close, nimeni nu a mai băgat în seamă, a plecat în Anglia. A ajuns în Anglia, n-a mai fost băgat nici în Anglia în seamă. S-au închis și acolo toate osele. Cine tu cu ăla, cu Diaconescu din România, cu Mandi, cu articole? Buf, au închis și Parlamentul Marii Britanii și Gordon Brown, toată lumea. Downing Street la numărul 10, s-au închis ușile și acolo. A plecat în America. A ajuns, după cum povestește aici, că și pe acolo, prin guvern, au făcut tratative. Bă, termină-mă cu prostiile astea. Of, Doamne. În 2012, cu ce dumii se afișează lumea pe Facebook. Doamne, se îngrozește. Hai să trecem la punctul 2. În apărarea lui Nicol. Că Nicol nu a plecat în Los Angeles acum, în ajunul campaniei electorale, ba da. Dar nu acum în... Deci, exact când a intrat în legalitate partidul și după ce a anunțat Dan Diaconescu adresa oficială dandiaconescu.ro pe Facebook, atunci am intrat și eu. Pentru că până atunci existau multe pagini cu DD, toate fake, se știa lucrul ăsta. Ei, când DD a declarat că are pagină oficială, abia atunci a început să intre toată lumea. Și automat cauți starletele în prima fază. Și am găsit pe Mihail Angheluș, am găsit pe toată lumea de la OTV, cu alte cuvinte. Hop, dau și din Nicol Anderson. Wall-ul ei plin de propagandă, regile, cu nu știu cine, cu regina, că habar n-aveți voi cât de bine ar fi să fie regile în România. Ea e acolo, e băgat pe felii. Atenție! În fine, asta n-am auzit de la ea și nici de la OTV, am citit pe net, că care avea și sânge albastru, această Nicol Formescu. Nu, n-are sânge albastru, e din familii de artiști, se vede lucrul ăsta. Nici nu știu cum să spun, maică sa, mama dânsei, pentru că am văzut-o, a fost balerină, pe la operă, deci nu aiurea, în tramvai, ați înțeles? Deci artiști, știm cu toții cum trăiesc artiștii, nu? Rămâi artist. Spune că a terminat conservatorul, face muzică, băi, asta ar trebui să fac, dacă asta știi să facă, asta ar trebui să facă muzică, să-și promoveze copilul și așa mai departe, da. Vezi că are alte lucruri mai importante de făcut în perioada. S-a întors de la LA, da? Și acum, zice, ce s-a întâmplat pe aici, pe la Londra? Și a luat ea hățurile și zice, hai să rezolvăm problemele. Păi cum rezolvăm? Pentru că trebuie să mă afirm și eu după lipsa asta, nimeni n-a mai știut nimic de mine. Când imediat cum a plecat în America, postări, fotografii. Eu așteptam, semnal, zic, bă, dar Nicola, asta nu ia nicio atitudine, nu trimite niciun țăgănan, nimic. Pozi, noi la red carpet, cu biletele, băi, frate, lumea te știi. Deci prin Nicol Anderson, lumea nu o cunoaște ca pe o artistă sau ca pe o divă sau ca pe ceva. O știi de la OTV și toată lumea așteaptă feedback cu aluzii la OTV sau cu legătură cu OTV sau cu PPDD și cu Dan Diaconescu. Intri pe wall-ul ei, vezi, bum, regile, pozii, nu știu. Deci nimic legat de PPDD. Deci n-a plecat în ajunul campaniei, ba da, a plecat chiar în ajunul campaniei, chiar atunci a plecat. Și s-a întors acum. A pierdut, deci localele le-a pierdut, n-a fost prezentă la nicio campanie, la nimic. A plecat prima oară în vară și după aia nu știu ce, mi explică tot aici, îmi povestește ce au făcut Nicol în LA, a continuat să militeze pentru DD foarte frumos, pentru TV foarte frumos și pentru PPDD mai frumos. Și a susținut cauza acestora acolo, mergând chiar în audiență la Congresmenul Californiei, domnul Waxman, pentru susținerea lor. În fine, acțiuni, DD, știe, bravo, bine că a făcut. Și dacă a făcut ce? Asta înseamnă că e șmecher acum? Să șteargă pozile cu regile și după aia îi dau și aplauze pentru ce a făcut. Atât în Londra, cât și în LA, Nicol a aranjat întâlniri între DD și parlamentari locali. Atenție, fii atent ce spune aici colega. Dar acestea nu s-au putut concretiza datorită faptului că DD nu poate părăsi țara. Deci ați înțeles cine este de fapt veriga lipsă? Nicol Anderson. Da? Deci de asta a fost ea în LA, să facă niște cărți acolo. Că, Horia Mocan nu se pricepe să facă niște conexiuni și niște relații lui Dan Diaconescu cu congresmenul Californiei, domnul Waxman. Nu-l cunoaște.
Corea, mă, că nu-l cunoaște, bă, dacă nu-l cunoaște, na. Nu a ajuns, probabil să-l cunoască, nu ce. Nicol îl cunoaște. Și a intrat, zis, colegule, fii atent aici, ăstea-s cărțile, vine Dan Diaconescu, îl susții, arăți suportul, așa cum a făcut Ponta, l-a chemat pe jegul ăla de Tony Blair, da, să țină discurs și l-a plătit deja, n-a venit de bună voie Tony Blair, s-a îmbrăcat, zice, mă, să susțin pe Ponta, nu, ăla ia cash, ăla ia, deci Tony Blair ia cash pentru discursuri, în general, este foarte bun orator. Intrați pe net și căutați cu cât este plătit Tony Blair pentru un discurs de 5 minute, 10 minute, vă cruciți. Asta a făcut și în România Tony Blair. Pozele cu apartamentul ei din Los Angeles pe care le-a postat pe Facebook nu sunt o laudă și cu siguranță nu reprezintă un motiv pentru care să fie blamată. Bau. Ai înțeles? La fel și cele cu diferite locuri pe care le-a vizitat sau cu anumite evenimente la care a participat. Fascinant. Atunci când ai prieteni adevărați, aceștia sunt interesați de tot ceea ce faci. De locurile în care mergi, deci îmi explică cam cum funcționează Facebook-ul, de ce a postat Lady Nicole pozile alea. Fâs. Nu sunt doar nimeni la vărjeala asta. Al treilea punct. Faptul că Nicole este președinte de onoare al PPD de Anglia este doar o recunoaștere a meritelor ei. Fâs. Dacă doriți cu adevărat să lămuriți lucrurile, atunci puteți participa la ședința care a fost convocată. Fâs. Aici ajunge la ceva interesant. Că cu privire la grupul Violet, să mă dau mai aproape. Cu privire la grupul Violet, personal nu dețin prea multe informații. Păi de ce, doamna avocat? De ce? Vă prezentați la bara de apărare fără elemente de susținere, fără idei, fără nimic. Nu știți nimic despre grupul Violet? Păi întrebați-o pe Nicol. De ce nu întrebați? Măi, Nicol, cine este grupul Violet? Cine este Cristi Gentea? Cine sunt austrieci? Cine este Constantin Dinu? De ce nu întrebați? Vă interesați cine sunt? Ce statut are grupul Violet? Auzi, că nu dețin prea multe informații. Dar, din câte știu, au colaborat cu DD la unul din proiectele sale de suflet, aducerea oaselor lui Brâncuș în România și promovarea culturii românești în lume. Băi, Mihaela Angheluș, deci ăștia, bagabonzii ăștia, din austrieci ăștia, pocăiți ăștia s-au dus la Paris, înțelegi tu, la o conferință. Au stat pe ultimele rânduri, au poze, înțelegi, și acuză ei în fotografii, în postările alea lor, Gentea și Dinu, acuză, domnule, că și la Paris, acolo, la ansamblu de cultură, și acolo erau uselici, domnule. N-am avut loc, am prins ultimele rânduri în spate, n-am fost băgați în seamă. Citiți postările lor, doar nu-s de la mine, nu sunt invenții de-a mele. Da? Și nu ei s-a dus acolo, s-a plimbat, n-a făcut intre, n-a scandalizat alții care suportă oasele lui Brâncuș adus în țară. Stai calm că nu-i grupul, asta face grupul Violet, aduce oasele lui Brâncuș, trebuie aplaudați acum. Oasele lui Brâncuș vor fi aduse în țară când se va stabiliza țara, când va fi Dan Diaconescu la putere, când reglementează situația, o să se ocupe cine o să fie ministru de cultură și așa mai departe. Stai calm, că nu grupul Violet o să aducă oasele. Grupul Violet are un statut foarte nasol. Citește-l, să vezi și tu despre ce e vorba în grupul Violet. Mie unul nu-mi place, da? Și reacționezi. Asta e toată ideea. Și au făcut connection cu Dan Diaconescu. Asta e toată vrăjeala. Despre grupul Violet, toți membrii grupului Violet, toți susținătorii grupului Violet și tot ce înseamnă filiala Austria, o să fac material special dedicat grupului Violet, cu probii, cu comentarii, cu print screen, cu tot, cu descrieri, cu... Să fii clar, să înțeleagă toată lumea. N-am timp acum, întâi trebuie să-ți răspunzi la mesaje. Deci nu știi cu grupul Violet nicio vrăjeală. Și mă întreabă, dar ce ai cu Nicol? Păi am cu Nicol. Dacă e la pertu cu Cristian, îi spune lui Gentea. Cristian, mulțumim, Cristian, că l-ai descoperit pe nemernicul ăsta din Mirel. Băi, Mirel are poza aia postată de... O spus băiatul, băi, oameni buni,
poza aia n-am postat-o acum. E postată de hăt. Da, trebuie să mă grăbesc, că sunt prea multe mesaje. Chiar dacă nu sunteți mulțumit cu ceea ce a făcut diaspora până acum. Nu sunt mulțumit. Dar și nu spun diaspora, că diaspora nu înseamnă Anglia și Austria. Nu. Diaspora înseamnă Spania, Italia, Portugalia, Franța, unde sunt români mulți care muncesc. Cunoști termenul ăsta de muncă? N-ai dus știi tu de muncă, ce aia muncă, sau Nicol să știi ce aia muncă. Românii care sunt și-au ridicat țara asta cu milioane de euro, nu sunt dragă în Anglia. Acolo tot ciocoi în Anglia, în Austria, la fel, nu i-ai văzut pe aldeia ce aranjați. N-am văzut. Unde muncesc aia? Ce fac aia în Anglia acolo? Să povestească, să pună poze, șantieriști, IT-ști, ce-s ei? Ce fac ei de fapt? Sunt timișoreni, știu asta. Sunt timișoreni toți. Vorbim alt dată. Deci nu cei din diasporă sunt cei care încearcă să își dea importanță, ci tocmai Dede este cel care îi consideră extrem de importanți. Da, mă, da. Dan Diaconescu și nu numai consideră diaspora cea mai importantă la votul din toamnă și vor fi. Dar nu Marea Britanie sau ce români ai sunt în Austria, ți rău? Ce cu tine? Ți rău? Ai fost în Austria? În ce țări ai fost? În ce comunități românești ai trăit? Știi tu ce înseamnă viața în afară? Mihaela Angheluș. Băi, ce vrăjeală lungă are, băi, băiatule, și ce fel reușește să te scoată din sărite, n-ai văzut. Eu nu dau în diaspora română, dau în nemernici ăștia care sunt nemernici. Cum să dau în diaspora? Bă. Ce mai spune? La punctul 4. Nicole este acreditată ca reporter OTV. Foarte bine. Documentarul despre Madi, pe care dumneavoastră îl luați în derâdere, ba nu, l-am urmărit documentarul și nu l-am luat în derâdere, dar chiar mi-a plăcut ce a făcut. S-a implicat, a făcut un articol, da? Un film, tot, documentar, jurnalistic. Foarte bine. Nu l-am luat în derâdere, filmulețul. Dar trebuia să rămână la statutul ăla, mă înțelegi? Era mult mai cool pentru toată lumea. Nu să apară după de mii de luni, a apărut Nicole Anderson pe Facebook. Cu ce? Cu ce noutăți? Noutăți când Mirel e trădător. De unde probi? De la austrieci. Tu-vă în gură astăzi și mâine. Da. Bă, ce-ai făcut? Deci spune că materialul ăla video a fost prezentat la Festivalul Internațional de Filme Documentare din Los Angeles acum 4 ani. Foarte ok, mă, asta îmi place să aud. Așa, pe care Dede l-a prezentat în emisiunea lui. Da, mă, dar știu lucrurile astea, băi, Mihaela, mă, eu știu, eu sunt la curent cu tot ce-a fost din 2004 până în prezent la OTV. Tu îmi povestești aici niște chestii de ca și cum eu acum descoper OTV, Dan Diaconescu, Facebook, ești... Am observat că o sfătuiți pe Nicol să se ocupe de comunitatea românească. Păi asta ar trebui să fac acolo în UK. Să fac un fanpage, să aduni adeziuni. Dar ceea ce nu știți dumneavoastră este faptul că în anul 2006 ea a creat Fundația Comunitatea Românească, la deschiderea căreia a participat și Ionuț Dolănescu. Cine este? Ionuț Dolănescu. În fine. Dar lipsa de interes a celorlalți a dus în final la închiderea acesteia. Păi dacă n-ai organizat tot lipsa de interes a celorlalți, nu, dragă? Când o echipă dă fail, schimb capetenia. Mai înțeles? Nu lumea, nu arunca în lume că lumea n-a avut interes. Nu, n-a fost capetenia. Organizatorul n-a fost bun. Ai înțeles? Asta el trebuia să schimbe. Deci dacă a dat, cum spune aici cu fundația asta din 2006, Fundația Comunitatea Românească, da? Dacă a dat kicks, asta e un mesaj. Dacă n-ai reușit odată, vrei să încerci a doua oară și a treia oară și cu ce? Cu propagandă din asta? Că ai prins hoți, că ai prins hiene? No, never. Nicole este stabilită la Londra de 22 de ani. La mulți ani sănătate. Și este un nume. Bum! Deci deja începi să arunci cu pietre aici. Când faci reclamă, deja puti. Are 18
discuri de platină, compozițiile sale. Da, mă, e o mare artistă, mă, foarte bine, mă, să rămână la ramura ei acolo. Este consemnată și în Cartea Recordurilor Mondiale și în cea a istoriei muzicii pop din Marea Britanie. Deci te crucești efectiv ce scrie aici. Eu am stat 6 ani în Marea Britanie, n-am auzit o secundă de această Nicole. Și că a primit felicitări de la regina Angliei, a reușit să schimbe o lege în Anglia pentru femeile care își cresc singure copii. Fâs. Deci, pe cale de consecință, Nicole nu avea nevoie să apară la OTV pentru a se afirma, pentru că avea deja o carieră de succes. Deci a apărut la OTV pentru că este bună prietenă cu Dede și a fost inițiativa lui. Bine, mă, bine, ok, gata, nu mai comentez despre aparițiile ei la OTV. Dar dacă este atât de bună prietenă cu Dan Diaconescu, da? De cine i-a spus Dan Diaconescu? Zice, bă, Nicole, nu te afișa cu Mariana Moculescu, cu Magda, care mai era în perioada aia. Ea ieșea la cafele, după aia apărea, spunea să lăuda. De fapt, ea era sponsor, apoi apăreau ălea, o judecau ălea. Că cine e Nicole Anderson, că stă la hotel de 5 stele, de unde are ea bani să-și plătească hotelul? Ține-l de asta, înțelegi? Pe ea și-a stricat imaginea acolo. Și Dan Diaconescu ar trebui să o anunțe, să spună colega. Ești simpatia mea, ți-am botezat copilul, nu? Aș de aici, că nu-i frumos. Astea-s dementi, niște râsuri ale societății. Nu te băga, tu ești o vedetă, ai un nume în Anglia, ai făcut niște chestii, ai un background solid. Te complaci într-un cerc de asta, dar eu nu pot să o uit, n-am cum să o uit pe colegă, cum spunea că de fapt fiica Mariana Moculescu e de partea ei, al lui Nicol, atât de tare e Nicol, că o convinsese și pe Nidia cât de jigod e măsa. Și de porcării, tu reaminte, în fine, ea atunci s-a stricat, la cur urât de tot. A doua oară cu regile, deci 2. A treia oară cu Mirel, 3. Ce vrei? Câte greșeli vrei să mai aștept ca să nu o judec pe această Nicol? Încă o dată, punctul 6. Mamă, 7, câte puncte are? Nicole este o mamă extraordinară și este dedicată tot și suflet copilului ei. Bravo! Ultima acuzație care i-ar putea fi adusă lui Nicole este aceea că nu se ocupă suficient de copil, când toată viața ei este dedicată acestuia. Ca dovadă este faptul că până la vârsta de 10 ani, Ayana Lee era deja o fetiță de succes care are deja 2 discuri de platină. Da, mă, da, știu, mă, nu mă mai zăpăci cu astea, cu British Got Talent. Da, mă, ok, copil, dar să stea acolo în vrăjeala aia cu copilul, că o să reușească ceva. Sau dacă vrea să intre în politică, să intre așa pe vârfuri și cu chestii șmecheri, cum știi ea să aplice, nu cu trădări cu austrieci. O să vedeți connection între această Nicole Anderson și grupul Violet, că eu de acolo am luat foc. Nu era nimeni vizat. Nimeni nu era vizat pe Nicole Anderson. A spus că e regalistă, că nu știu ce. Revedere, lasă-o, știa toată lumea. Dar, frate, când o vezi că apare după atât timp și bum, direct în relații cu măgare, cu sectanții, da, care promovează religii, promovează altceva decât ceea ce trebuie postat în cadrul comunității PPDD. Pardon. Deci te-ai cufurit nasol și m-am luat din viața ta. Asta este. Și o să lămurim problemele astea. Eu oricum o să demonstrez, dar nici n-am ce să demonstrez. Chestiile astea sunt postate pe wall-ul ei, pe wall-ul PPDD filiala Austria, peste tot, da? Deci toată lumea a citit. Astea nu sunt probii care trebuie să le aduc eu. Lumea știe, a citit, a văzut și înțelege ceea ce spun eu acum. Tu nu înțelegi, că n-ai de unde. Ai apărut vreodată așa și vrei să o aperi pe Nicole, că am atacat-o eu. Da, ce Nicole nu se poate apăra singur sau care e problema? Nicole n-are camere de filmat, nu poate să fac și ea clipuri, să mă răspundă, să mă contrazică, n-am dreptate. Dar mi-a spus clar, da, sunt regalistă. Deci ea așa asumă ce-o spus și-o făcut. Pe atunci trebuie să și primească niște palme peste bot, nu? E corect? Dar nu vrei acum să-ți da capul jos, Nicole Anderson, are dreptul să fie monarhistă, are dreptul la de toate, că na, e Nicole Anderson, e cu mătră cu Dan Diaconescu. În final spune ceva de genul: sunteți în eroare atunci când afirmați că Nicole se referă la faptul că a plătit facturi la restaurant pentru anumite persoane pe care le numiți. Nicole a plătit acestora facturile restante la utilități. Mai mult decât atât, ea a făcut referire la acest lucru o singură dată, respectiv atunci când în mod absolut abject i-a fost atacat copilul. Da, mă, știu că i-a atacat Moculeasca copilul și n-am fost de acord cu gestul ăsta. În rest, nimeni nu a auzit-o niciodată să vorbească despre ajutorul
pe care l-a oferit unor oameni. Și vă spun eu că a ajutat pe foarte mulți. Băi, dar în primul rând eu nu o cunosc pe Nicol Formescu personal, ca să-mi pot da seama ce fel este ea, ce calitate are ea ca om. N-am petrecut timp cu ea, da? Dar o pot judeca sau critica în același timp în urma a ceea ce văd pe Facebook și pe la televizor. Sincer, te cred că este o persoană extraordinară și că a făcut bine la foarte multă lume, pentru că nu pare o persoană haină, să zicem. Nu. Pare super ok și într-adevăr zâmbăreață și copilul. Deci te uiți la copil și îți dai seama că și mama e cool, nu? Dacă copilul e vesel și așa, și mama e tot veselă și zâmbitoare și prietenoasă și de toate. Dar nu acolo a greșit, eu nu judec pentru asta. Am spus de ce o judec. Aștept lămuriri din partea Lady Nicole în privința relației ei cu acești austrieci și cu acele postări. Da? Asta aștept, lămuriri. Și să-mi spună mie Nicole Anderson dacă știi cu ce se ocupă acești austrieci. Cu grupul lor violet și cu tot. Da? Și cu statutul lor. Dacă știi pagina lor. Grupul Violet România, dacă o știi, au 90 de like-uri acolo. Dacă știi cine postează. Dacă știi ce postează. Astea sunt lucrurile importante. Mihaela Angheluș, despre asta trebuie să-mi scrii tu 1000 kilometri. Convingi-mă că ăia sunt ok, nu? Lasă-o în pace pe asta, pe Lady Anderson. Nicol Formescu, lasă-o în pace că se descurcă singură. Am atacat-o, poate să-mi răspundă, băi, pula mea, ce vrei acolo? Astea au fost toate? Uite, apare Mirel, ci că doamna Mihaela Angheluș, vă rog dacă se poate să mă adăugați la lista de prieteni, că eu am încercat și nu mă lasă, mulțumesc. Ce temente și ăsta. Ci că inițial doream să vă abordez altfel. Bună ziua, doamnă. Nu știu dacă ți amintești de mine de la OTV, dar am și eu o rugăminte. Când intri prima dată pe Facebook, te rog, adaugă-mă în lista ta de prieteni. Eu am încercat să vă adaug, dar nu am reușit, zice Mirel. Stimate domn Mirel, răspunde Angheluș, apreciez faptul că doriți să fim prieteni pe Facebook, dar nu vă voi adăuga deocamdată în lista mea de prieteni pentru că încă am unele rezerve în ceea ce vă privește. Deci e reținut, doamna Angheluș, nu știi dacă încă e trădător, nu e trădător. Spune că doar ar fi un element negativ, să nu mai folosim cuvântul trădător. Atenție, element negativ, da? Vă rog frumos. Așa, deci are încă dubii în privința lui Mirel. Este puțin mai dificil să devenim prieteni, măi Mirel, atâta timp cât DVS și susținătorul DVS, Ionuț Florea, o atacați pe prietena mea. Corect. Colega e Tfeli. Eu am atacat pe cineva și dacă sunteți atentă, eu sunt atacat violent și de așa și de Ionuț Florea, zice Mirel, răspunde. Și acum răspunde Mihaela Angheluș. Atacurile domnului Ionuț Florea sunt făcute în numele dumneavoastră și presupun că sunt cu acordul dumneavoastră. Băi, cât e de panoramă. Din moment ce comunicați permanent și vă este și sfătuitor, ce spune aici, fii atent, vă învață că ce trebuie să faceți la viitoarea ședință, cum să înregistrați și ce probe să strângeți, etc. Ce ai ține, Mihaela Angheluș? Eu sunt purtător de cuvânt al lui Mirel, eu m-am băgat pentru Mirel. Nu pentru Mirel, pentru adevăr, băi, colega m-am băgat, nu pentru Mirel, eu nu-l halesc pe Mirel ăsta, pentru că mi-a făcut probleme, multe probleme mi-a făcut. Târziu am înțeles care e statutul lui și ce hram poartă și l-am iertat, da? Nu-i vina lui pentru ceea ce face. El vorbește aiurea, vorbește de serveri, vorbește de scripturi, dar poți imagina dacă Mirel vorbește de scripturi, că el are scripturi aici în Facebook. Litericlat, așa îi place lui să afirme. Nu-l apăr eu pe Mirel și nici nu-i port vorbile lui Mirel și nici nu vorbesc cu el în privat, așa cum crezi tu. Să bagă și unul în seama aici, Diculescu Petruț, forța PPD. Deci cearta nu e bună la nimic. Acuzațiile nu pot fi demonstrate. Eu apreciez pe doamna Angheluș și pe doamna Formescu. Peace, man. Opțiunea ta, care-i problemă?
Îi și mulțumește Anghelul. Vă mulțumesc pentru aprecieri, domnule Diculescu. Și ăsta e un copil, Diculescu ăsta. Sunt de acord cu dumneavoastră că cearta nu duce la nimic bun. Dar cine se ceartă, băi? Cine se ceartă? Ne certăm? Acum ne certăm dacă eu nu sunt de acord cu niște chestii pe Facebook și le scot în relief, asta înseamnă că ne certăm? Ia să vedem. Ce mai scrie? Cam asta a fost cu Nicol Anderson și cu Mihaela Angheluș. Da. Uite aici. Marius Adrian Opriță încheie cu un comentariu. Aceste filiale vor recunoștință și nu știu cum să o facă. Foarte deștept spus. Bravo, Marius Adrian Opriță, inteligent. Se acuză una pe alta aici pe internet că au făcut și au dres. Țineți minte că fără popor sunteți zero. Ai auzit? Mihaela Angheluș. Ai auzit? Filiera Austria. Ai auzit? Filiera Marea Britanie. Ați auzit? Nu faceți voi niciun căcat. Că dacă puteați, făceați până acum. N-a să faceți niciun căcat. Deci, nici ăsta Sebastian, nici Nicol, nici nimeni, nici tu, Mihaela, nici nimeni, dacă vă grupați și vă duceți la Londra, nu o să reușiți. Nu o să reușiți nimic acolo la nivel. Pentru că sunteți prea slabi. De asta nu o să reușiți. De ce n-a organizat Nicol meeting-ul ăla în fața ambasadei României, dacă tot are atâtea conexiuni în Anglia? Mihaela Angheluș. De ce l-au organizat useliștii? Plus de asta, trebuie să caut că e ceva important. Hai mă, mai repede. Ataca ea pe cineva și m-am interesat. Adică nu că m-am interesat. Chiar am cercetat foarte bine despre individul ăla. Ia fi atent aici. Adrian Cherciu. Lady Nicol Anderson. Adrian Cherciu. Ocupă-te de cazul ăsta. La Londra acolo. Fă-l praf. Pe PSD sau ce-o fi el, pe Marta Log. Află cine îl sponsorizează. Află cine este în spatele lui. Află ce cu magazinul ăla care l-au ei în Marea Britanie. Află. Ăstea-s șmecherii. Nu Mirel. Da? Pune-te, ia-te în bot cu ăla, cu adevărat. Deci, eu dacă eram la Londra, îl mâncam din viu și pe ăia din fața ambasadei și pe tot, pe sus și cu antenii și cu tot. Tot ce ai făcut, ai stat într-un colț acolo și ai mărit, împingeai microfonul. Nu, tată. Dacă ești jurnalist sau reporter OTV, dă-i cu bucata, bagă-te în față, rupi rândurile, fă scandal. Ai făcut, vă dar prea puțin și filmările alea, ba filmate, ba nefilmate, du-te frate pregătit, fă-ți echipă. Nicu One, ia uite-l și pe ăsta, l-am pe aici în lista. Am aici niște liste, doamne, cu toate filialele, cu toți nenorociții, cu tot, dar toate la timpul lor, nu pot să stau tot deodată, așa. Bum, n-am cum, nici eu. Așa, și acum închei cu un mesaj pentru Ciumpalac sau Deviant Art, da? Colegule, n-am nimic cu tine, n-ai contribuit cu absolut nimic în brigadă când ai fost introdus. Nici în brigadă, nici în afara brigăzii, n-ai descoperit nimic, n-ai venit cu nimic nou, stai pe margine ca spectator. Aplauzi sau fluieri, depinde, da? Nu te mai băga și te rog frumos, nu mă mai contacta pe Messenger. V-am dat la toți ID-ul meu când am fost în brigadă, ca să vedeți cine stați de vorbă. Și acum, după ce s-a desfințat brigada, s-a închis. Nu fiecare, în special Ciumpalac. Bă, ce-i mai aflat? Care-i treaba? Păi urmărește, băi, colegule, pe Facebook.
Ce-i tot atâta te zbați și dai din coate aiure? Care-i turnător, care nu-i turnător, te interesezi? Dar ce-i anchetatorul tău, lucrezi pentru tine, băi, ce un palac? Fă-ți treaba singur dacă vrei adevărul, vrei să iasă adevărul la iveală. Fă-ți tu singur anchetele tale, cercetează, descurcă și singur, du-te în pula mea de fraier. Așa se întâmplă când bagi agarici în seamă, înțelegi? Ăștia uită că e luat, e educat, e băgat, e învățat. Știu ei prea bine, hai să nu vorbesc la plural, știe el prea bine câte s-au discutat în brigadă și câte lucruri s-au aflat acolo. De către cine? De către mine. Și le-am arătat, băi, cine e ăla, cine e ăla, cine e ăla, ce face ăla, ce face ăla. Au crezut, n-au crezut, treaba lor, da? Problema lor. Eu nu stau să-i conving că e adevărat ce spun eu. Eu doar lansez semnale, da? Scrinele de pază a PPDD-ului și al lui Dan Diaconescu pe Facebook. Ai înțeles? Eu păzesc tot ce mișcă. Și îi mușc pe aia care merită mușcați. Picur.